Trebuie să înțelegi un lucru înainte de a începe. Nu ar trebui să povestesc asta. Nu pentru că mi-ar fi interzis cineva, ci pentru că de fiecare dată când încerc să organizez evenimentele în capul meu, marginile devin încețoșate, ca și cum propriul meu creier ar încerca să mă protejeze de amintiri. Dar trebuie să scriu totul cât încă mai pot, cât încă mai știu cine sunt. Mă numesc Lucian Popescu. Am 28 de ani. Locuiesc singur într-o garsonieră în Sibiu. Lucrez pe cont propriu, fac curățenie în proprietăți abandonate, pregătindu-le pentru vânzare. Nu e o muncă plină de farmec, dar plătește facturile. Ei bine, plătea facturile normale. După ce mama s-a îmbolnăvit, cheltuielile medicale au început să se adune într-un ritm pe care nu-l puteam susține cu lucrările mici pe care le prindeam. De aceea, când agenția imobiliară Enesco în Asociații m-a sunat cu acea propunere, nici nu m-am gândit de 2 ori. 15 hectare de teren rural care necesitau curățare completă, evaluarea structurilor, îndepărtarea molozului, 3 săptămâni de muncă. Plata era dublă față de cât ceream eu de obicei. Femeia de la telefon, Carla nu știu cum, a spus că proprietatea fusese abandonată timp de 8 ani și că moștenitorii reușiseră în sfârșit să aprobe vânzarea. A fost foarte clară. Locul era într-o stare deplorabilă. Probabil aveam să găsesc animale moarte, structuri compromise, tot tacâmul. Dar banii ar fi rezolvat problemele mamei pentru vreo 6 luni. Așa că am spus da înainte ca ea să termine de explicat. Marina m-a sunat în acea seară. Sora mea mă sună mereu la 9. E un fel de ritual al nostru de când a murit tata. Era în anul 2 la ASE la UBB. Locuia în Cluj într-un apartament cu alte 3 fete. 19 ani și mai multă energie decât 5 oameni la un loc. Ai acceptat lucrarea aia mare? A întrebat ea înainte să apuc să spun salut. De unde știi? Tipa de la imobiliare m-a sunat pentru referințe. I-am spus că ești groaznic, că lași mizerie peste tot, dar nu m-a crezut. Am râs. Marina reușea mereu să mă facă să râd, chiar și când eram epuizat. Încep luni, 3 săptămâni. 3 săptămâni singur în mijlocul pustietății? O să o iei razna. Îmi iau echipamentul de filmat. Fac niște videoclipuri, știi tu. Documentez procesul. A urmat o pauză. Apoi Marina a spus cu acea voce pe care o folosește când încearcă să pară relaxată, dar de fapt e îngrijorată. Îți amintești gluma aia pe care o făcea tata despre munca la țară? Și mi-am amintit pe loc. Tata avea gluma asta prostească despre un tip de la oraș care merge să lucreze la țară și confundă o vacă cu un cal. Gluma nu avea niciun haz, dar felul în care o spunea, cu acel accent ardelenesc exagerat de țăran, ne făcea mereu să râdem. I-am repetat toată gluma Marinei, imitând vocea tatei. Și ea a râs la celălalt capăt al firului, râsul acela cristalin al ei, care seamănă cu un ciripit. Vin să te vizitez weekendul viitor, a spus ea. Îți aduc mâncare adevărată. Știu că o să mănânci supe la plic în fiecare zi. Nu e nevoie. Am luat deja biletul de autocar, frate. Acceptă situația. După ce am închis, am rămas privind telefonul o vreme. Acea convorbire, acel râs, acea glumă prostească. Nu știam atunci, dar memoram totul fără să vreau. Păstram fiecare detaliu ca și cum o parte din mine știa deja că voi avea nevoie de ele. Proprietatea era la 40 de minute de mers cu mașina de oraș, pe un drum de pământ care devenea din ce în ce mai rău. GPS-ul a pierdut semnalul în ultimii 10 kilometri, dar femeia de la agenție îmi dăduse indicații scrise de mână. Treci de biserica săsească părăsită, faci dreapta la a doua poartă după iazul secat, mergi până vezi livada. Am ajuns într-o luni dimineață, în septembrie, acea perioadă a anului în care Transilvania nu se poate hotărî dacă e încă iarnă sau deja primăvară. Cerul era limpede, un albastru intens care te durea dacă îl priveai. Dar era o ceață joasă care plutea deasupra terenului și care nu avea sens sub soarele puternic. Poarta principală era întredeschisă, lanțul ruginit fiind rupt de mult. Am parcat camioneta lângă casa principală și am coborât. Primul lucru care m-a lovit a fost mirosul. Dulce, dulceag și putrid în același timp. Ca și cum cineva ar fi lăsat fructe să putrezească la soare săptămâni întregi. Mirosul era peste tot, impregnat în aer, imposibil de ignorat. Să tragi aer adânc în piept era o greșeală. Livada era în stânga casei. Piersici. Zeci de pomi, poate sute,
plantați în rânduri care fuseseră odată organizate, dar acum erau înghițite de bălării și fiecare pom era încărcat de fructe. Piersici peste tot, atârnând de crengi, dar toate într-o fază ciudată de descompunere. Nu erau nici verzi, nici coapte. Era ca și cum ar fi început să se coacă și apoi procesul ar fi mers prost, coaja devenind maronie și vâscoasă, interiorul scurgându-se prin crăpături. Pământul de sub copaci era o masă păstoasă de fructe căzute, straturi peste straturi de piersici putrezite formând un covor scârbos. Și muștele. Doamne, muștele! Sunetul era constant, un bâzâit grav care părea să vină de peste tot. Roiuri întregi, grase și albăstrui, acoperind fructele, ridicându-se în nori când mă apropiam. Am pornit camera și am început să filmez. Ziua 1, 9:37 dimineața. Proprietate rurală abandonată, lângă Sibiu. După cum puteți vedea, sau mai bine zis mirosi prin ecran, locul e într-o stare interesantă. Livada produce, ceea ce e bizar pentru o proprietate abandonată de 8 ani. Știe cineva cum pot piersicii să continue să producă fără întreținere? Pentru că eu nu știu. Am mers până la casa principală, filmând. Era o construcție veche, în stil săsesc, cu pereți groși de piatră și lemn. Ferestrele erau toate bătute în scânduri. Ușa din față era încuiată, dar cheia era în plicul pe care mi-l dăduse agenția. Înăuntru mirosea a mucegai și a altceva. Ceva organic și vechi. Mobila era încă acolo, acoperită cu cearșafuri prăfuite. Fotografii pe pereți, dar când am încercat să mă uit mai de aproape, am observat că fețele din poze erau toate șterse, ca și cum cineva ar fi dat cu diluant peste ele. Nu era de la apă sau lumină. Era intenționat, metodic. Interesant, am spus către cameră. Cineva a șters fețele din toate pozele de familie. Toate. Trebuie să fi fost ceva de muncă. Am explorat restul casei. 3 dormitoare, o bucătărie mare cu sobă pe lemne, un birou mic. Totul era păstrat într-un mod ciudat. Nu părea că oamenii plecaseră în grabă. Părea că se pregătiseră să plece. Vase spălate și puse la loc. Paturi făcute. Haine împăturite în dulapuri. Dar niciun document, nici o scrisoare, nici o carte, nici un caiet. Ca și cum orice informație scrisă ar fi fost eliminată. Ar fi trebuit să mi se pară mai ciudat decât mi s-a părut pe moment. După ce am făcut un tur complet al proprietății, l-am cunoscut pe Nea Octavian. A apărut la gardul care despărțea proprietatea de casa vecină, un bărbat de vreo 70 de ani, cu barbă albă și ochi deschiși la culoare, purtând o salopetă albastră decolorată. Tu ești noul pe care l-au pus să muncească aici? Eu sunt, Lucian Popescu. M-am dus la gard și i-am întins mâna. A strâns-o, o priză fermă. Octavian! Locuiesc acolo. A arătat spre o casă mică, la vreo 300 de metri. Am văzut vreo 3-4 oameni încercând să curețe locul ăsta. Niciunul nu stă mai mult de 2-3 zile. De ce? A ridicat din numeri. Zic că e mirosul. Piersicile alea. Dar eu cred că e mai degrabă liniștea. E ceva în liniștea de aici care deranjează oamenii. N-am zis nimic. Pe moment, am crezut că e dramatic, așa cum sunt uneori bătrânii de la țară. Dar avea dreptate în privința liniștii. Chiar și cu bâzâitul constant al muștelor, chiar și cu vântul prin copaci, exista un tip de liniște sub toate astea. Ca și cum sunetul nu călătorea cum trebuie, ca și cum ar fi fost absorbit de pământ. Soția mea obișnuia să facă o negresă, a spus Nea Octavian dintr-o dată. A murit acum 5 ani, dar eu încă îi fac rețeta în fiecare duminică. Îți place negresa? Schimbarea de subiect a fost atât de bruscă, încât mi-a luat o secundă să procesez. Da, îmi place. Atunci mâine îți aduc o bucată. O să ai nevoie de ceva dulce să-ți scoți gustul piersicilor alea putrezite din gură. A plecat înainte să pot mulțumi. M-am uitat la el cum mergea înapoi spre casa lui și am avut o senzație ciudată că acea conversație fusese importantă, că ar fi trebuit să o memorez. Dar nu înțelegeam de ce. Mi-am petrecut restul zilei catalogând munca ce trebuia făcută. Lista era lungă, țigle sparte, șgheaburi înfundate, buruieni înalte în jurul casei, șura din spate care practic se dărâma, garduri căzute,
livada care avea nevoie de cel puțin o toaletare serioasă. 3 săptămâni părea un termen optimist. Când soarele a început să apună, ceața a devenit mai densă. Se mișca ciudat, nu ca ceața obișnuită. Părea să se acumuleze în anumite puncte, evitând altele. Era mai groasă lângă livadă, mai subțire lângă casă. Am încercat să filmez, dar pe cameră apărea doar ca o masă albă uniformă. Efectul vizual se pierdea complet. Marina a sunat la 9 fix. Cum e locul? Ciudat, am zis, dar nimic ce nu pot rezolva. Cum a fost la cursuri? Plictisitor. Macroeconomia e oficial cea mai plictisitoare materie din univers, dar profa a menționat azi managementul proprietăților rurale, așa că evident m-am gândit la tine. Evident. Ai mâncat? Supă la plic. Lucian, ce e? E proteină. E carbohidrat. E o masă completă. A râs. Râsul acela. Am închis ochii și doar am ascultat, lăsând sunetul să umple liniștea ciudată din jurul casei. Mai ții minte când a încercat tata să ne învețe să pescuim și ai căzut în olt? A întrebat Marina. N-am căzut. Am alunecat cu demnitate. Ai țipat ca o fetiță. Minciuni. Tata a filmat. Avem dovada. Am mai vorbit jumătate de oră, rememorând povești amuzante. După ce am închis, mi-am dat seama că zâmbeam. Pentru prima dată de când ajunsesem în locul acela, mă simțisem normal. Am dormit în camionetă în acea noapte. Casa avea paturi, dar ceva din mine nu voia să doarmă înăuntru. Așa că am întins un sac de dormit pe bancheta din spate și am lăsat geamurile puțin deschise. Mirosul de piersici putrezite intra, dar începeam deja să mă obișnuiesc. Bâzâitul muștelor scădea noaptea, înlocuit de greieri și, ocazional, de ceea ce părea a fi vreun animal mai mare, mișcându-se printre copacii din livadă. M-am trezit odată, în toiul nopții. Era 3:15 dimineața. Știu pentru că m-am uitat imediat la telefon, reflexul automat. Ceea ce m-a trezit a fost un sunet. Nu pot să-l descriu exact. Era ca și cum cineva târa ceva greu pe pământ, foarte încet, râcâind. S-a oprit după vreo 30 de secunde. Am așteptat să aud din nou, dar era doar liniște. M-am culcat la loc. Ziua următoare a început normal. Nea Octavian a apărut la 10 dimineața cu o bucată de negresă învelită în staniol și un termos cu cafea. Soția mea zicea că micul dejun e cea mai importantă masă, a spus el, trecând lucrurile peste gard. Ea avea dreptate în legătură cu toate, așa că o cred. Prăjitura era perfectă, umedă, cu glazură cremoasă. Am mâncat-o acolo, în picioare lângă gard, și a fost primul lucru cu adevărat bun pe care l-am gustat de când ajunsesem. Îi cunoșteați pe oamenii care locuiau aici? Am întrebat. Nea Octavian a tăcut un moment, privind spre casă. Nu prea. Erau rezervați. Sași, știi cum e. Își vedeau de ale lor. Dar erau politicoși. Făceau mereu cu mâna când treceau. Vă amintiți numele lor? S-a încruntat. Era un cuplu. Și cred că un fiu. Sau fiică. Nu-mi pot aminti exact. A trecut mult timp. 8 ani. Da, 8 ani. Dar a spus-o de parcă nu ar fi fost sigur. De parcă 8 ani ar fi fost timp suficient să uiți complet vecinii. Am început munca serioasă după ce a plecat el. Am decis să încep cu șura din spate, pentru că structurile compromise erau o prioritate mai mare decât vegetația. Șura era mare. Avea vreo 8 pe 10 metri, acoperiș de tablă ruginită, pereți din lemn putrezit. Ușa era întredeschisă, atârnând într-o balama. Înăuntru era întuneric chiar și cu lumina zilei. Avea niște ferestre, dar erau atât de murdare încât lăsau să treacă doar o luminozitate difuză. Mi-am aprins lanterna și am intrat. Unelte vechi, frânghii putrezite, saci de îngrășământ goi stivuiți, un tractor mic, mâncat complet de rugină. Normal. Totul foarte normal pentru o șură abandonată. Eram în fundul încăperii, catalogând ce putea fi vândut ca fier vechi când podeaua a cedat. Nu a fost o prăbușire dramatică, a fost subtil. Piciorul drept mi s-a scufundat vreo 15 centimetri, lemnul putred rupându-se cu un sunet înfundat. M-am retras repede și când am luminat gaura cu lanterna, am văzut că nu era doar lemn putred. Era pământ afânat de desubt, pământ care fusese săpat și reîngropat, dar nu cu mult timp în urmă. Era mai închis la culoare decât pământul din jur, mai puțin bătătorit.
Am luat o lopată veche sprijinită de perete și am început să sap. Nu știu de ce. Ar fi trebuit să las baltă, să continui cu curățenia. Dar era ceva în felul în care fusese mutat pământul ăla. Era recent. Cineva fusese acolo. Poate unul dintre ceilalți oameni care încercaseră să curețe proprietatea. Am săpat vreo 40 de centimetri înainte să dau de rezistență. Am crezut că e piatră, dar când am curățat pământul din jur, am văzut că e metal. O suprafață plană, cam de mărimea unei cutii de pantofi. Am săpat în jur, eliberând marginile, și apoi am tras. Cutia a ieșit prea ușor pentru ceva ce fusese îngropat. Nu era prinsă de rădăcini, nu avea sedimente acumulate în jur. Era ca și cum ar fi fost pusă acolo săptămâna trecută. Am pus-o pe podeaua șurii și am șters pământul de pe suprafață cu mâna. Metal corodat, dar nu rugină normală. Era o coroziune verde închis, aproape neagră în unele puncte, care părea organică. De parcă metalul putrezea la fel ca materia vie. Cutia avea vreo 40 de centimetri pe fiecare latură, înălțime de vreo 20. Grea. Mai grea decât părea. Și avea simboluri gravate pe capac. Nu erau litere din niciun alfabet pe care să-l recunosc. Erau, mai degrabă, desene geometrice. Cercuri în interiorul triunghiurilor, în interiorul unor linii drepte. Modele care se repetau, dar niciodată la fel. M-am uitat la ele o vreme, încercând să văd dacă formau vreo imagine mai mare, dar nu formau. Sau formau imagini diferite în funcție de unde priveam. Nu avea încuietoare vizibilă. Marginile capacului erau perfect îmbinate cu corpul cutiei, fără spațiu să bagi vreo unealtă. Am scuturat-o. Ceva s-a mișcat înăuntru, ceva greu și umed, alunecând dintr-o parte în alta. Sunetul mi-a dat fiori. Mi-am trecut degetele peste simbolurile gravate, încercând să simt dacă erau destul de adânci să-mi dea vreun indiciu despre cum se deschide. Și în momentul ăla, când degetele mele au atins unul dintre cercurile mai mari din centrul capacului, s-a întâmplat. Un șoc, nu electric, exact, mai mult rece decât fierbinte, ca și cum mi-aș fi băgat mâna în apă înghețată, dar instantaneu și în tot corpul deodată. Mușchii mi s-au blocat pentru o fracțiune de secundă. Nu a durut. Ar fi trebuit să doară, dar n-a durut. A fost doar intens. Și apoi a trecut. M-am retras, dând drumul cutiei. Inima îmi bătea nebunește. M-am uitat la mâini, așteptând să văd arsuri sau semne, dar nu era nimic. Piele normală, dar degetele îmi furnicau. Camera filma. Uitasem că filma. O lăsam pornită tot timpul cât lucram, montată pe un trepied pe umăr. M-am uitat la lumina roșie care clipea. Măcar aveam o înregistrare cu ce tocmai se întâmplase. Am luat cutia din nou, mai atent de data asta ținând-o de margini. Șocul nu s-a repetat. Am scos-o din șură, la lumina soarelui, și am pus-o pe o masă de lucru improvizată pe care o montasem lângă camionetă. La lumina naturală, simbolurile păreau diferite. Nu. Erau diferite. Își schimbaseră poziția. Eram sigur. Cercul mare care fusese în centru era acum ușor la stânga. Unul dintre triunghiurile care arăta în sus acum arăta într-o parte. Am luat camera și am filmat de aproape. Nu știu ce e asta. Am găsit-o îngropată în șură. Pare veche, dar săpătura părea recentă. Are simboluri gravate care, ok, o să sune nebunește, dar cred că se mișcă. O să las camera să filmeze câteva minute, doar ca să fiu sigur. Am setat camera pe timelapse și m-am dus să fac alte lucruri. Trebuia să continui să cataloghez șura. Trebuia să încep să tai bălăriile din jurul casei. Aveam 1000 de treburi. Dar continuam să mă întorc, să mă uit la cutie. De fiecare dată când mă uitam, simbolurile păreau să fie în poziții ușor diferite. Dar era subtil. Putea să mă lase memoria. Putea să fie unghiul luminii care se schimba. Putea să fie paranoia. La 3 după amiaza, mi-a sunat telefonul. Număr necunoscut. Alo? Lucian Popescu? Voce de femeie, matură, cu un ușor accent german. Da. Numele meu este Dr. Elena Zimmerman. Sunt istoric la Universitatea din Sibiu. Agenția imobiliară mi-a dat contactul dumneavoastră. Au menționat că lucrați la fosta proprietate proprietatea de la Livadă. Fac o cercetare despre comunitățile săsești din regiune și aș dori să vizitez locul, să documentez ce a mai rămas. Ar fi posibil? M-am uitat în jur. Proprietatea nu era a mea.
dar agenția îmi dăduse acces total. Cred că da, când vreți să veniți. Poi mâine, dacă e posibil. Miercuri după amiază. Sigur. Aveți adresa? O am. Și Lucian? Dacă găsiți orice document, orice hârtie sau caiet vechi, nu le aruncați. Pot fi relevante istoric. Am fost de acord și am închis. Am rămas privind cutia de pe masă. Relevante istoric. Poate știa ea ce erau simbolurile acelea. După amiaza a trecut. Am reușit să curăț o bună parte din vegetația din jurul casei. Munca fizică m-a ajutat să nu mă gândesc la cutie, dar de fiecare dată când treceam pe lângă masă, ochii îmi fugeau automat la ea. Simbolurile se schimbaseră, eram sigur acum. Nu era paranoia, erau modele subtile, dar definite, ca și cum cutia ar fi respirat, ca și cum ar fi fost vie într-un mod foarte lent. Când Marina a sunat la 9, eram epuizat. Pari obosit, a spus ea. Nu era o întrebare. Sunt. Multă muncă. Ai găsit ceva interesant? M-am uitat la cutie, acoperită cu o prelată acum, dar încă vizibilă prin forma dreptunghiulară de sub material. Am găsit o cutie veche, îngropată. Pare antică. Are niște simboluri ciudate. Gen comoară? Gen ciudată. Marina a râs. Tu și paranoiele tale. Probabil sunt doar vechituri pe care cineva nu a vrut să le arunce cum trebuie. Probabil. Dar nu părea. Cum a fost ziua ta? Am vorbit 40 de minute despre nimicuri importante. Mi-a povestit despre un profesor care certase toată grupa pentru că nimeni nu citise bibliografia. Mi-a povestit despre fața din apartament care se vedea cu un tip groaznic. Mi-a povestit despre planurile pentru weekend. Mi-a povestit despre viața ei normală și m-am agățat de fiecare detaliu pentru că asta mi-amintea că există o lume dincolo de acea proprietate, dincolo de acea cutie, dincolo de acel miros de piersici putrezite. După ce am închis, am observat că degetele încă îmi furnicau. Furnicătura nu trecuse, dacă e să o luăm așa, se răspândise. Acum ajungea până la încheieturi. Am dormit iar în camionetă, sau am încercat să dorm. Mă trezeam la fiecare oră, de fiecare dată când auzeam vreun sunet. Târâitul de mai devreme a revenit, dar mai aproape. Venea din livadă, râcâind pământul, oprindu-se, începând din nou. M-am gândit să mă ridic și să investighez, dar ceva m-a ținut în camionetă. Frica, poate, sau instinctul de conservare. La 4 dimineața m-am ridicat să merg la baie. Am folosit baia din casă pentru că nu aveam altă opțiune. Când mă spălam pe mâini, m-am uitat în oglindă. Era un semn pe brațul meu drept. Nu-l văzusem înainte. Erau linii fine, ușor reliefate pe piele, formând un model pe care l-am recunoscut imediat. Era unul dintre simbolurile de pe cutie, mic cât o monedă, chiar sub cot. Era roșu ca o arsură recentă, dar nu durea. Când am trecut cu degetul peste el, pielea se simțea normală, nici caldă, nici rece. M-am întors în camionetă și am înregistrat. E 4:15 dimineața. M-am trezit cu semnul ăsta pe braț. E unul dintre simbolurile de pe cutie. Nu știu cum a apărut. Nu știu ce înseamnă. Încep să cred că a fost o greșeală să ating cutia aia. Nu m-am mai culcat. Când a răsărit soarele, Nea Octavian nu a apărut cu cafea și prăjitură. Am așteptat până la 11, apoi m-am dus până la gardul care despărțea proprietățile și m-am uitat spre casa lui. Mașina lui era acolo. Ieșea fum pe coș. Era acasă, dar nu a venit. Am decis să mă duc până acolo. Am mers pe jos, urmând gardul până la portița, care lega cele două proprietăți. Ușa casei lui era deschisă. Am bătut. Nea Octavian? A apărut în ușă, dar ceva era în neregulă. Expresia lui era diferită, precaută, aproape ostilă. Da? A spus el, ca și cum ar fi vorbit cu un străin. Salut, am venit doar să văd dacă e totul bine. Nu ați mai trecut azi dimineață. De ce aș trece? Întrebarea m-a luat prin surprindere. Ați adus prăjitură ieri și cafea. Am stat de vorbă. Nea Octavian s-a uitat la mine de parcă aș fi fost nebun. Nu te cunosc. Ai intrat pe o proprietate privată. Pleacă. Mi-a căzut stomacul. Nea Octavian, sunt eu. Lucian. Am vorbit ieri.
Mi-ați povestit despre soția dumneavoastră, despre negresă. Nu te-am văzut în viața mea. A început să închidă ușa. O să sun la poliție dacă nu pleci. Ușa s-a trântit. Am rămas acolo, confuz și speriat într-un fel pe care nu-l puteam procesa. M-am întors încet spre proprietate, mintea mea încercând să găsească o explicație. Demență? Dar păruse perfect lucid cu o zi înainte. Alzheimerul nu funcționează așa. Nu uiți pe cineva de pe o zi pe alta. Nu complet. Doar dacă m-am uitat la semnul de pe braț, la cutia acoperită de prelată. Și am început să leg lucruri pe care nu voiam să le leg. Am petrecut restul zilei testând o teorie care speram să fie greșită. Am mers în oraș, la magazinul unde oprisem în drum spre proprietate. Femeia de la casă m-a salutat. Bună! Ai cumpărat apă și biscuiți ieri, nu-i așa? Ușurare, își amintea. Da, mulțumesc. M-am întors la proprietate. Marina avea să sune în câteva ore. Totul avea să fie bine. Dar în timp ce așteptam, am început să revizuiesc înregistrările de pe cameră, time-lapse-ul cu cutia, 3 ore de filmare condensate în 3 minute. Și da, simbolurile se schimbaseră. Nu era imaginația mea. Se mișcau încet, ca limbile unui ceas pe care nu le observi, decât dacă te uiți suficient de mult. Dar mai era ceva. În ultimele cadre ale videoclipului puteam vedea umbra mea căzând peste cutie. Dar umbra nu se comporta corect. Era neclară, ca și cum camera ar fi pierdut focalizarea pentru o secundă. Dar numai pe umbra mea. Tot restul era clar. Am dat înapoi înregistrarea. La momentul în care am atins cutia prima dată în șură, m-am uitat cadru cu cadru. Când degetele mele au atins simbolurile, camera avusese o eroare. Exact 3 secunde de purici. Apoi a revenit la normal. Dar era ceva în cadrele imediat de după eroare. Imaginea era normală, dar diferită. De parcă s-ar fi schimbat puțin culorile. Ca și cum un filtru foarte subtil ar fi fost aplicat peste tot. Nu peste tot, doar pe mine. Eu eram puțin mai șters decât restul scenei. Ca o poză foarte veche care începe să-și piardă culorile. Marina a sunat la 9 fix. Salut, frate. Salut, Mari. A fost o pauză, mică, poate o secundă. Dar a fost suficient ca să observ. Ești bine? A întrebat ea. Da, de ce? Nu știu. Vocea ta e ciudată. Sunt doar obosit. Altă pauză. Lucian, nu o să pot veni în weekend. M-a strâns în piept. De ce? Profa a pus un examen surpriză luni. Trebuie să învăț, scuze. Nu ratase niciodată o vizită promisă. Niciodată. E în regulă. Nicio problemă. Ești sigur că ești bine? Pari, nu știu, diferit. Sunt bine, doar obosit. Am rămas în tăcere un moment. Apoi Marina a zis: zi-mi gluma aia a lui tata, aia cu piersicile. Am înghețat. Ce glumă cu piersici? Știi tu, aia pe care o spunea de fiecare dată când treceam pe lângă o livadă. Tata nu spusese niciodată o glumă despre piersici. Avea o glumă despre vaci, despre confundatul vacii cu calul. Îi spusesem gluma asta Marinei acum 2 zile. Râsese. O auzisem râzând. Mari, îți amintești gluma cu vacile? Ce glumă? Aia pe care ți-am zis-o zilele trecute, cu tipul de la oraș care confundă vaca cu calul. Tăcere, lungă, apăsătoare. Lucian, nu mi-amintesc asta. Vocea îmi tremura acum. Marina, când am vorbit ultima oară? Săptămâna trecută? M-ai sunat să-mi spui că ai prins lucrarea aia mare. Nu, am vorbit ieri și alaltăieri. Vorbim în fiecare zi la 9 seara de când a murit tata. Mai multă tăcere. Apoi, cu o voce mică și speriată. Lucian, eu cred că ai nevoie de odihnă. Muncești prea mult. Marina, îți amintești cum îl chema pe tata? Întrebarea a ieșit înainte să o pot gândi. Iar tăcerea care a urmat a fost cel mai groaznic sunet pe care l-am auzit în viața mea. Clar că mi-amintesc, a zis ea într-un final. Dar nu a spus numele. Nu a spus Ion. Pentru că pe tata îl chema Ion Popescu. Cum putea să nu-i spună numele? Care era numele, Marina? Nu e amuzant? E târziu. Mi-e somn. Închid acum. Marina, nu. Dar închisese deja. Am stat în camionetă o oră, poate mai mult, ținând doar telefonul în mână. Am încercat să sun înapoi,
dar nu a răspuns. Am trimis mesaje. Niciun răspuns. Ceva îi ștergea memoria despre mine. Ceva făcea asta treptat, începând cu cunoștințele recente și mergând înapoi. Nea Octavian mă uitase complet în 24 de ore. Marina începea să uite. Dubii unde nu ar fi trebuit să existe dubii. Pauze unde nu ar fi trebuit să existe pauze. Iar singurul lucru care se schimbase, singura variabilă nouă, era cutia. Am ieșit din camionetă și m-am dus la masa unde era. Am smuls prelata. Cutia era acolo, simbolurile încă mișcându-se încet sub lumina lunii. M-am uitat la semnul de pe braț. Se mărise, crescuse. Acum îmi acoperea tot antebrațul, linii roșii formând modele din ce în ce mai complexe. Am luat cutia și am scuturat-o. Am simțit greutatea alunecând înăuntru, umedă și grea. Am încercat să o deschid cu forța, băgând o șurubelniță la îmbinarea dintre capac și corp. Nimic. Metalul nici nu se zgâria. "Ce naiba ești?" am spus cu voce tare. Vocea mi-a ecoat ciudat, fiind absorbită de ceața care se îngroșase în jurul proprietății. Cutia nu a răspuns, evident, dar simbolurile s-au mișcat mai repede preț de o secundă. Sunt sigur. Mi-am petrecut noaptea căutând pe telefon. Întâi am încercat simboluri în general. Nimic nu se potrivea. Am încercat simboluri săsești, având în vedere istoria regiunii. Nimic. Am încercat religii antice, culturi obscure, totul. Nimic. Simbolurile erau unice, sau erau atât de vechi încât niciun document nu supraviețuise. La 3 dimineața mi-am amintit de istorică. Dr. Zimmerman menționase cercetări despre comunitățile săsești din regiune. I-am trimis un e-mail descriind simbolurile cât am putut de bine. Am zis că e urgent. Am atașat poze. Răspunsul a venit în 20 de minute. "Lucian, unde exact ai găsit asta? Trebuie să văd personal. Pot ajunge acolo mâine dimineață în loc de miercuri. E important. Nu mai atinge cutia. Te rog, ar fi trebuit să spun asta mai devreme, dar există însemnări istorice îngrijorătoare despre obiecte similare." "E. Zimmerman." Am răspuns confirmând. Dar eram confuz. Însemnări istorice îngrijorătoare. Ea știa deja. Citise ceva înainte chiar ca eu să găsesc cutia. Am dormit câteva ore, m-am trezit odată cu soarele. Semnul de pe braț crescuse din nou. Acum urca până la umăr, cobora până la mână. Modelele erau hipnotice. Dacă mă uitam prea mult, păreau să se miște și ele. Ca și cum ar fi fost sincronizate cu simbolurile de pe cutie. La 9 dimineața, o mașină veche a parcat lângă casă. A coborât o femeie. 60 și ceva de ani. Păr grizonant scurt. Ochelari cu ramă groasă, purtând pantaloni cargo și o cămașă practică. Căra o geantă mare de piele. "Lucian?" a întrebat ea apropiindu-se. "Dr. Zimmerman." Am dat mâna. A ei era fermă, bătătorită. Mâini de om care lucrează cu arhive vechi și săpături. "Unde e?" I-am arătat cutia. A rămas nemișcată un moment lung, doar privind. Nu a atins-o. A pus geanta jos, a scos un aparat foto și a început să fotografieze din toate unghiurile. "Când ați găsit-o?" "Alaltăieri, în șura din spate, îngropată la 1,5 metri adâncime." "Și ați atins-o?" "Da, fără să vreau." Când am luat-o prima oară, m-am curentat. S-a uitat la mine atunci cu acei ochi din spatele ochelarilor, evaluându-mă. "Arătați-mi brațele." Am ezitat, dar i-am arătat. A văzut semnele și expresia i s-a încordat. "Cât timp a trecut până ați observat că oamenii vă uită?" Mi-a înghețat sângele. "De unde știți asta?" A oftat, a pus aparatul înapoi în geantă și a scos un caiet vechi. "Pentru că nu e prima dată. Genul ăsta de obiect am găsit însemnări. Comunitatea săsească ce a locuit aici nu erau imigranți obișnuiți. Erau rămășițele unui grup religios din secolul XIX care practica ritualuri de... Mă rog, nu există traducere perfectă. Löschung, în germană. Ștergere. Eliberare prin uitare. Uitare voluntară. Ați găsit jurnalele? Nu. A deschis caietul. Erau copii după pagini vechi, scrise în germană cu traducerea alături. Friedrich Stein.
A fost ultimul care a documentat ce s-a întâmplat înainte ca această comunitate să dispară în 1978. A scris despre cutii ca asta. Le numeau Behälter des Nichts, recipiente ale nimicului. Obiecte care conțineau ceva. Nu știa ce. Nimeni nu știa. Dar știau regulile. Vocea mi-a ieșit răgușită. Ce reguli? Cine atinge începe să fie uitat. Întâi de străini, apoi de cunoștințe, apoi de apropiați. Procesul durează cam 72 de ore până la concluzia totală. Fotografiile se corup, înregistrările dau erori. Chiar și actele oficiale încep să prezinte neconcordanțe. E imposibil. Este. Dar se întâmplă. A închis caietul. Friedrich a încercat să lupte împotriva acestui lucru. A documentat tot, dar în final, chiar și scrisul lui a început să dispară de pe pagini. Copiile pe care le am sunt de dinainte să se întâmple asta. M-am așezat pe o piatră din apropiere pentru că picioarele nu mă mai țineau. Cum opresc asta? Nu o opriți. A spus-o cu o blândețe teribilă. Friedrich a experimentat tot. Distrugerea obiectului doar accelerează procesul. Îndepărtarea de el provoacă durere fizică ce forțează întoarcerea. E o închisoare. După ce atingeți, rămâneți blocat pe o rază de câțiva kilometri. Și în 72 de ore, pur și simplu, dispăreți. Nu muriți. Dispăreți. Ca și cum n-ați fi existat niciodată. Tremuram. Și dacă o îngrop la loc? A ezitat. Există o însemnare, doar una, despre cineva care a reîngropat obiectul exact unde a fost. Procesul s-a oprit, dar persoana nu a revenit la normal. A rămas captivă. Nu putea părăsi zona. A devenit un fel de gardian. A trăit acolo până a murit de moarte naturală, decenii mai târziu. Dar a trăit uitată, complet singură. M-am uitat la proprietatea din jur. Casa goală, livada putrezind, liniștea. Asta avea să fie viața mea. Decenii din asta. Pentru cât timp? Friedrich a murit în 1969. Avea 63 de ani când a reîngropat obiectul. A trăit până la 89, 26 de ani singur, uitat de toți. Și dacă nu o reîngrop, în 72 de ore încetați să existați în orice formă măsurabilă, fără corp, fără amintire, fără dovezi că ați fost vreodată aici. Două alegeri, ambele oribile. Mai e cineva care știe despre asta? Am întrebat. Doar oameni care au citit documentele. Și chiar și acele însemnări sunt tratate ca legende urbane de majoritatea. Eu sunt singura cercetătoare care le-a luat în serios. M-am uitat la telefon. Niciun mesaj de la Marina. Mă uita. Propria mea soră. Și când procesul avea să se termine, nu avea să știe că a avut vreodată un frate. Cât timp a trecut deja? Am întrebat. De câte ore ați atins-o? Vreo 36. Atunci mai aveți 36 de ore. Poate mai puțin. Dr. Zimmerman a stat cu mine tot restul dimineții. A documentat totul. Cutia, semnele de pe brațul meu, relatările mele. A zis că va publica, va forța mediul academic să fie atent. Dar amândoi știam că nimeni nu va crede. Până să dea de cazul meu, tratase relatările lui Friedrich ca folclor. E un lucru pe care Friedrich l-a menționat, a spus ea înainte să plece. A scris că în ultimele zile începuse să se uite pe sine însuși, ca și cum cutia îi ștergea nu doar amintirea pe care o aveau alții despre el, ci propria lui amintire despre cine era. Când a reîngropat obiectul, partea asta s-a oprit și-a păstrat conștiința de sine, dar singurătatea a descris-o ca pe o moarte lentă. După ce a plecat, m-am așezat lângă cutie. Semnele de pe corpul meu se răspândiseră mai mult. Acum îmi acopereau toracele, urcau pe gât. M-am uitat la ele prin camera telefonului și în pixelii ecranului păreau să pulseze ușor, ca și cum ar fi fost vii. Am încercat să o sun pe Marina. Căsuța vocală. Am încercat-o pe mama. A răspuns la al treilea ton. Alo? Mamă, sunt eu. Pauză. Cine? Lucian. Fiul tău. Tăcere lungă. Foarte lungă. Îmi pare rău. Cred că ați greșit numărul. Mamă, te rog, a închis. Mama mea. Femeia care mi-a dat viață. Mă uitase complet. Am intrat în panică atunci. Am încercat la magazine unde cumpăram în oraș.
Am încercat la proprietarul apartamentului închiriat. Am încercat la un prieten din copilărie. Nimeni nu mă cunoștea. Unii au fost politicoși, alții confuzi, unul a fost ostil, dar toți m-au tratat ca pe un străin complet. Mi-am deschis portofelul. Buletinul meu era acolo, Lucian Popescu, CNP, tot. Dar când am încercat să mă uit la poza din buletin, era ștearsă, ca și cum ar fi fost udată și cerneala s-ar fi întins. Nu-mi puteam vedea propria față. M-am urcat în mașină și am condus. Am condus spre oraș, încercând să mă îndepărtez. Am reușit să ajung la 3 kilometri înainte să înceapă durerea. Era ca și cum cineva îmi băga ace în ochi pe dinăuntru. Presiune în craniu, amețeală. Sânge mi-a picurat din nas. Am întors. Când am revenit la proprietate, durerea a dispărut instantaneu. Eram captiv. Mi-am petrecut după amiaza în șură, înapoi în locul unde găsisem cutia. Am săpat mai adânc, căutând orice ar fi putut ajuta. Am găsit 3 caiete îngropate la jumătate de metru de gaura originală. Erau în pungi de plastic, bine conservate. Jurnalele lui Friedrich Stein. Mi-am petrecut următoarele ore citind. Germana mea nu era bună, dar existau traduceri sumare în română într-unul dintre caiete, probabil făcute de dr. Zimmermann la o vizită anterioară sau de altcineva. Friedrich descria totul, cum comunitatea găsise mai multe astfel de cutii, în săpături prin regiune, cum au descoperit că atingerea lor avea consecințe, cum au încercat să le studieze, să le înțeleagă, dar cu cât studiau mai mult, cu atât dispăreau mai mulți oameni. Uitați, șterși. În 1977, comunitatea a luat o decizie. Aveau să reîngroape toate cutiile, dar aveau nevoie de gardieni, oameni care deja atinseseră și erau în procesul de uitare. Acești oameni s-ar fi oferit voluntari să reîngroape și să rămână, să garanteze că obiectele nu vor mai fi niciodată dezgropate. Friedrich a fost unul dintre acești gardieni. A scris: "Este o existență ciudată. Mă trezesc în fiecare zi și trebuie să-mi amintesc că exist. Trebuie să-mi amintesc numele meu, istoria mea, scopul meu. Pentru că ceva în locul ăsta vrea să uit. Dar atâta timp cât știu de ce sunt aici, pot rezista. Sunt un paznic. Sunt important. Chiar dacă nimeni nu știe. Mai departe, 10 ani, un deceniu singur. Uneori aud voci. Nu sunt reale. Știu că nu sunt, dar îmi țin companie. Vorbesc și cu cutia. Nu răspunde, dar simt că mă ascultă. Simt că așteaptă. De ce? Nu știu. Așteaptă ca altcineva să fie destul de idiot încât să o dezgroape, cred. Și aproape de final. Sunt bătrân, corpul mă lasă, dar mintea îmi rămâne clară. E singura milă. Când voi muri, nimeni nu va ști, nimeni nu va veni, nu va exista înmormântare, nici o piatră funerară, dar e în regulă. Eu am ales asta, pentru a-i proteja pe ceilalți, pentru a garanta că uitarea nu se răspândește. Am meritat? Nu știu, dar nu puteam face altfel. Ultima însemnare era de cu 2 săptămâni înainte de data probabilă a morții lui. Dacă cineva citește asta, înseamnă că a găsit cutia, înseamnă că a atins-o. Îmi pare rău, sincer îmi pare rău. Am încercat să îngrop destul de adânc, am încercat să fac să dureze, dar nimic nu durează pentru totdeauna. Dacă ai de ales, reîngroapă-o. E solitar, dar rămâi tu însuți. Dacă nu reîngropi, ei bine, nu știu ce se întâmplă atunci. Nimeni care a ales să nu reîngroape nu s-a întors să povestească. Am închis caietele. Îmi tremurau mâinile. Marina a sunat la 9. Sau mai bine zis, mi-a sunat telefonul și a apărut numele ei. Am răspuns cu inima în gât. "Alo?" a zis ea și vocea ei era diferită, distantă. "Mari, cine ești? De ce ai numărul ăsta?" "Marina, sunt eu, fratele tău, Lucian." "Eu nu am frate," a spus-o fără ezitare, fără dubiu, ca pe un fapt absolut. "Sunt singură la părinți." "Nu, nu ești." "Marina, te rog, trebuie să-ți amintești. Vorbeam în fiecare zi. În fiecare zi la 9. Spuneam glume de ale tatei. Ion." Pe tata îl chema Ion. Tăcere. Apoi, pe tata îl chema Ion. De unde știa asta? Pentru că era și tatăl meu. Încetează să mă suni. Vocea ei era speriată acum. Nu știu cine ești sau cum ai obținut informațiile astea, dar încetează. O să-ți blochez numărul. "Marina, te rog,
a închis. Și de data asta, când am încercat să sun înapoi, numărul nu era alocat. Mă uitase complet, își rescrisese propria istorie ca să nu includă un frate. Iar în această nouă versiune a realității ei, eu nu existasem niciodată. M-am așezat pe podeaua șurii și am plâns. Am plâns pentru că îmi pierdusem sora. Am plâns pentru că îmi pierdusem mama. Am plâns pentru că în mai puțin de 24 de ore aveam să pierd până și amintirea despre mine. Aveam să fiu șters nu doar din mintea altora, ci din însăși existență. Doar dacă nu reîngropam. Doar dacă nu alegeam închisoarea. Am luat cutia și lopata. M-am întors la groapă. M-am uitat la pământul afânat. Ar fi ușor să pun cutia la loc, să acopăr. Și apoi, ce? Să aștept. Decenii de așteptare. Singur pe proprietatea asta, uitat de toți, ținând de veche asupra unui obiect pe care nici nu-l înțeleg. Dar alternativa era să dispar, complet. Am pus cutia pe pământ, lângă groapă. Tot corpul îmi era acoperit de semne acum, până și fața. Mi-am trecut mâna peste față și am simțit modelele reliefate pe piele. M-am uitat la reflexia mea în sticla camerei. Abia am recunoscut ce am văzut. Simbolurile pulsau ușor, sincronizate cu cutia. Mi-am amintit ceva ce scrisese Friedrich, despre cum, în ultimele zile înainte să reîngroape, începuse să audă lucruri, șoapte, cutia încercând să comunice. Sau poate nu cutia, poate ce era înăuntru. Mi-am lipit urechea de capacul rece de metal și am auzit. Nu erau cuvinte, nu exact, dar transmiteau sens. Erau ca niște amintiri care nu erau ale mele, desfășurându-se în mintea mea. Am văzut o cameră întunecată. Am văzut oameni în cerc în jurul unei cutii, la fel ca asta. I-am văzut punând ceva înăuntru, ceva care se mișca, ceva organic și viu, dar nu într-un fel pe care să-l cunosc. I-am văzut închizând cutia. I-am văzut îngropând-o și am văzut groaza din ochii lor când și-au dat seama ce făcuseră. Pentru că orice ar fi fost înăuntru nu era mort. Nu putea să moară. Putea fi doar ținut închis. Iar să-l atingi însemna să consimți. Însemna să te oferi voluntar. Pentru ce? Viziunea s-a schimbat. L-am văzut pe Friedrich. L-am văzut singur pe proprietatea asta, an după an. Am văzut alții înaintea lui. Zeci de alții. Sute. Împrăștiați prin toată regiunea, fiecare păzind o cutie. Fiecare uitat. Fiecare captiv. Și am văzut ce se întâmpla când nu păzeau. Am văzut oameni dispărând în mijlocul propoziției. Am văzut familii trezindu-se dimineața și nefiindu-le dor de nimeni, pentru că nu era nimeni de care să le fie dor. Am văzut realitatea închizându-se peste găurile lăsate, suturându-se fără cicatrice. Viziunea s-a terminat. Mi-am îndepărtat urechea de cutie, respirând greu. Aveam o alegere. Tehnice. Dar practic, nu exista alegere. Pentru că dacă pur și simplu aș fi dispărut, ar fi venit altcineva. Agenția ar fi continuat să încerce să vândă proprietatea. Alt muncitor ar fi fost angajat. El ar fi găsit cutia. Poate dr. Zimmerman, revenind să facă mai multe cercetări. Și ciclul ar fi continuat. Doar dacă nu exista un gardian. Am început să pun cutia înapoi în groapă. Îmi tremurau mâinile atât de tare că aproape am scăpat-o. Când a atins fundul gropii, s-a potrivit perfect. De parcă groapa fusese făcută special pentru ea. De parcă ar fi aparținut mereu acolo. Am început să arunc pământ. Fiecare lopată de pământ părea să cântărească tone. Dar am continuat, pentru că trebuia să continui. Am acoperit cutia complet. Am bătătorit pământul. Am nivelat solul. Când am terminat, nu se putea vedea că ceva fusese îngropat acolo. Și apoi am așteptat. Simbolurile de pe corpul meu au început să dispară. Încet, linie cu linie, ștergându-se ca cerneala sub apă. În 20 de minute, dispăruseră complet. Pielea mea era normală din nou. Mi-am luat telefonul. Am încercat să o sun pe Marina. Numărul s-a conectat. Alo, a răspuns ea. Marina, sunt eu. Pauză. Foarte lungă. Lucian, mi-a sărit inima. Da, eu sunt. Tu ai dispărut câteva zile. Am încercat să sun, dar aveai telefonul închis. Ești bine? Își amintea parțial.
Memoria îi revenea pe măsură ce procesul se inversa. Sunt bine. Scuze că n-am sunat. Semnalul e prost aici. Mai vii să mă vizitezi în weekend? Mi-a fost dor de tine. M-am uitat în jur. La proprietate. La șură. La locul unde era îngropată cutia. Nu pot, Mari. Munca o să dureze mai mult decât credeam. Cât mai mult? Cât mai mult? Decenii? Restul vieții mele? Nu știu. Dar o să te sun. În fiecare zi la 9. Promit. Promiți? Promit. Am mai vorbit jumătate de oră. Mi-a povestit despre examenul pentru care învățase degeaba pentru că profa îl amânase. Mi-a povestit despre iubitul groaznic al fetei din apartament. Normalitate. Dulce, prețioasă normalitate. Când am închis, mi-am dat seama ce făcusem. Mă condamnasem. Alesesem închisoarea. Dar Marina își amintea. Mama probabil își amintea. Oamenii din oraș aveau să mă recunoască din nou. Nu fusesem șters, dar nici nu puteam pleca. Am testat a doua zi. Am reușit să conduc până spre oraș fără durere. 5 kilometri, 7, 10. Dar când am ajuns la 12 kilometri, a început impulsul. Nu era durere. Era ceva mai rău. Era o certitudine absolută că trebuia să mă întorc. Că ceva teribil se va întâmpla dacă nu mă întorc. Că cineva va dezgropa cutia. Că cineva o va atinge. Că ciclul va începe din nou. M-am întors și impulsul a dispărut. 12 kilometri. Asta era raza mea de libertate. Am petrecut săptămâna următoare terminând munca la proprietate. Agenția a sunat, mulțumită. Au spus că un cumpărător era interesat. O familie din București, căutând un refugiu rural. Grozav, am zis. Dar am o condiție. Vreau să continui să locuiesc aici. Ca administrator. Pot întreține proprietatea, fac mici reparații. Nu-i va costa nimic. Au fost negocieri. Dar în final, au acceptat. Prețul proprietății a fost redus puțin în schimbul unui administrator permanent. Familia din București venea doar de sărbători și în vacanțe. Mi-am mutat lucrurile. Nu aveam multe. Haine, cărți, echipamentul meu de filmat. Am făcut din camera mai mică a casei spațiul meu. Am renovat suficient cât să fie locuibil. Marina a venit să mă viziteze o lună mai târziu. A fost ciudat. Era entuziasmată, dar și confuză. E frumos aici, a spus ea privind spre livadă. Dar piersicile alea, ce e cu ele? Boala copacilor. O tratez. Nu o tratam. Piersicile continuau să putrezească. Mereu aveau să continue. Era parte din loc. Parte din ce făcea cutia pământului din jur. Am gătit pentru Marina. Ne-am uitat la film pe laptopul meu. Am vorbit până târziu. Și când a plecat duminică, a promis că se întoarce luna viitoare. Pari diferit, a spus ea înainte să urce în autocar. Mai calm, dar și mai, nu știu, trist? Sunt bine. Doar obosit. M-a îmbrățișat. Te iubesc, frate. Și eu te iubesc, Mari. Asta a fost acum 6 luni. Marina vine să mă viziteze când poate. Mama a venit odată, a stat un weekend. Dr. Zimmerman vine regulat să revizuiască jurnalele lui Friedrich și să pună întrebări. Ea e singura care știe adevărul complet. Faci lucrul corect, spune ea de fiecare dată. Protejezi oameni. Poate. Dar nu pare corect. Pare ca și cum mi-aș fi vândut libertatea. Mă trezesc în fiecare zi și mă duc la șură. Verific locul unde e îngropată cutia. Nu s-a umblat niciodată. Uneori simt o atracție ușoară, o dorință să dezgrop. Să mă uit încă o dată. Să încerc să înțeleg. Rezist. Noaptea aud sunetul la ceva târându-se prin pământul din livadă. Nu e animal. Știu asta. E altceva. Ceva ce e captiv aici împreună cu mine. Ceva ce vine cu cutia. Friedrich a menționat asta în jurnale. Prezența. Gardianul nu e cu adevărat singur, a scris el. Mai e ceva aici. Ceva ce este de asemenea prins. Nu știu dacă asta mă alină sau mă îngrozește. Încerc să trăiesc normal. Mă trezesc, beau cafea, fac reparații la proprietate, citesc, mă uit la seriale. Vorbesc cu Marina în fiecare seară la 9. Vizitez orașul când am nevoie, mereu conștient de limita de 12 kilometri. Pare o viață, aproape. Dar sunt momente în care sunt singur în liniștea acestei proprietăți și realizez că pot rămâne aici decenii, 40 de ani, 50, până mor. Și chiar dacă oamenii vizitează, chiar dacă Marina vine, chiar dacă nu sunt uitat, eu sunt tot prizonier.
Uneori mă gândesc să dezgrop, să ating din nou, să las procesul să se întâmple. Să dispar ar fi mai ușor decât asta. Dar apoi sună Marina, sau îmi dă mama mesaj, sau apare dr. Zimmerman cu cafea și întrebări despre jurnale. Și mi-amintesc de ce sunt aici. Pentru că cineva trebuie să fie. Pentru că dacă eu plec, va veni altul. Și poate acel altul nu va reîngropa. Poate va încerca să lupte, să fugă. Și atunci procesul ar ajunge la final și el ar dispărea. Și alt muncitor ar fi angajat. Și altul. Și altul. Eu am rupt acest ciclu. Sunt gardianul acum. Friedrich a trăit 26 de ani făcând asta. Eu am 28. Dacă trăiesc până la vârsta la care a trăit el, vor fi încă 61 de ani. 6 decenii pe această proprietate. 6 decenii auzind acel sunet în livadă. 6 decenii verificând că acea cutie rămâne îngropată. Pare imposibil, dar e ceea ce e. Așa că, dacă citești asta, dacă cumva ai găsit această relatare, lasă proprietatea în pace. Nu săpa, nu căuta. Nu există nicio comoară aici. Există doar închisoare. Și cineva își ispășește deja pedeapsa ca tu să nu fii nevoit să o faci. Mă numesc Lucian Popescu. Am 28 de ani. Locuiesc la o fermă în inima Transilvaniei. Sunt administrator. Sunt gardian. Și voi rămâne aici până mor. Pentru că cineva trebuie. Și acum, acel cineva sunt eu. Semnele au revenit ieri. Doar unul. Mic. Pe încheietura stângă. Unul dintre simboluri. Nu a crescut. Doar stă acolo. Aducând aminte. Ai atins. Ai acceptat. Aparții acestui lucru acum. Știu. Noaptea trecută am visat cutia. Am visat că era deschisă. Am visat ce era înăuntru. Dar când m-am trezit, nu am putut să-mi amintesc ce văzusem. Doar senzația. Teroare pură. Și încă ceva. Recunoaștere. Ca și cum lucrul din cutie mă cunoștea. Ca și cum m-ar fi cunoscut dintotdeauna. Ca și cum ar fi așteptat specific după mine. Poate că nu eu am găsit cutia. Poate ea m-a găsit pe mine. Asta e partea care mă sperie cel mai tare. Posibilitatea ca nimic din toate astea să nu fi fost o întâmplare. Că telefonul de la agenție cu acea lucrare specifică în acel moment specific a fost orchestrat. Că am fost ales. Dar de ce? Și ales de cine? Cutia nu răspunde. Dar e acolo jos. Așteptând. Cum a așteptat mereu. Cum va aștepta mereu. Iar eu sunt aici sus. Păzind. E o existență ciudată, a scris Friedrich. Avea dreptate. Mă trezesc în fiecare zi și trebuie să-mi amintesc că asta contează. Că protejez oameni. Că Marina e în siguranță, mama e în siguranță, dr. Zimmerman își poate continua cercetarea fără pericol. În majoritatea zilelor cred asta. În unele zile nu sunt sigur. Dar continui, pentru că alternativa e să renunț. Și să renunț înseamnă că altcineva va fi chemat. Și poate acea persoană nu va fi destul de puternică să reîngroape, poate va dispărea. Și apoi alta. Și alta. Eu am rupt acest ciclu. Trebuie să continui să-l rup, chiar dacă mă costă totul, chiar dacă mă costă libertatea, chiar dacă mă costă viața pe care aș fi putut să o am, pentru că în final asta nu e despre mine. E despre toți oamenii care nu vor atinge niciodată acea cutie. Toți oamenii care nu vor fi niciodată uitați. Toți oamenii care vor continua să trăiască, liberi, fără să știe că cineva e captiv aici pentru a garanta acea libertate. Merită? Nu știu. Dar e ceea ce e. Și voi continua, zi după zi, an după an, până nu voi mai putea. Dacă citești asta, dacă cumva ai primit acest mesaj, nu căuta, nu săpa, nu încerca să mă găsești. Lasă să doarmă ceea ce doarme, lasă îngropat ceea ce e îngropat. Și dacă ai săpat deja, dacă ai atins deja, dacă simți deja semnele apărând, reîngroapă. Alege închisoarea. E solitar, e greu, dar rămâi tu însuți. Și asta trebuie să fie suficient. Trebuie să fie.